Salutare și bine v-am regăsit la un nou videoclip, de data asta cu un joc și la un joc care credeam că nu o să joc în viața mea, Roblox, Squid Game. Pentru prima oară când mă joc Roblox. Că tot am văzut pe YouTube din astea cu Roblox, cu nu știu ce, zic, o să mă joc și o să văd și cum e. O să-mi știu un pic, am lăguit că n-am și un telefon performant. Și să vedem ce se întâmplă pe aici, că e proba cu alergatul. O trec din prima mână, nicio stres. Eu știu să mă joc. Nu m-am jucat în viața mea, e prima oară, dar știu cum ar veni. Nu știu eu, nu știe mulți, înțelegi? Hai să dăm drumul, ia. Stop, cum ar veni. Ia să-i dăm drumul, ia. Dă-i. Azi că mi se mișcă un pic, am lăguit. Și mi s-a telefonul, cred că mi-a făcut mâinile. Mă, cât am murit. Mă umpesc când trebuie, mă, că sunt atent și nebun. Chiar destul de mișto Roblox-ul ăsta. N-am crezut că o să zic așa ceva despre el. Că tot vedem la copii ce zic, eu nu mă joc Roblox, mă, în viața mea. Și nebun. Da. Destul de șmecher. Să vedem ce probe mai sunt. Că nu prea le știu pe toate așa. Da. Stil așa Minecraft, corpul ăsta stil Minecraft și stil așa cu Lego, mai bine. Mă, dar ce sare toți ăștia pe aici. Durează mult cu timpul ăsta. Durează mult. Dați bă și voi un like acolo în forță și un subscribe. Ăsta este videoclipul special pentru 100 de abonați. Da? Bine, până am filmat eu videoclipul ăsta am făcut 116 abonați. Și vă mulțumesc pentru toți abonații ăștia. Și pentru like-urile și la film am făcut multe vizionări. Pentru mine sunt 100 și ceva, pentru mine sunt foarte multe vizionări. Abia știu să fac și eu 100.000 de abonați, iau și eu butonul ăla, abia știu să mă văd cu el în brațe. Și da, acum așteptăm să ieșim pe ușa asta, la proba următoare, cum ar veni. Sper să nu fie ceva greu. Mi se pare că următoarea probă e aia cu biscuitele ăla de trebuie să-l faci ca lumea să nu spargi. La, termin imediat. Nu mi-e frică. Nu mi-e frică că îl termin imediat. Hai că să plecăm. Sper să-l termin imediat. Poate fac o fază de aia. Oricum trebuie să recunosc, m-am mai jucat un pic până să încep să filmez. M-am jucat Granny-ul ăla. E destul de funny. Adică nu te plictisești pentru că ai milioane de jocuri. Și după ce termin cu videoclipul ăsta, chiar o să mai mult să văd ce jocuri mai găsesc. Hai să mergem. Dar nu înțeleg săgeata asta. Mă duc înapoi sau? Cred că trebuie să mă duc înapoi, nu știu. Dar nu înțeleg săgeata asta. Să vedem ea. Sunt curios ce formă îmi pică. Sper să-mi pice rotundul ăla. Cercul. Sper să-mi pice cercul ăla pentru că ăla e super ușor. Ia să vedem. Nu te crezi. Fix cercul ăla mi-a picat. Ia, hai să-i dăm drumul, ia. Mă, că mi iese. Gata. Ce v-am zis? De prima, mă. Nu știți, eu chiar am fost acolo în Squid Game. Dacă am fost, dacă e. Hai să vedem ce. Eu am terminat, mă, vreo, hai terminat și voi mai repede. Mamă, câte secunde. Trebuie să așteptăm, asta e.
Asta e, trebuie să așteptăm să termină și bridge ăștia. Dacă pica triunghiul ăla și triunghiul mergea, era bun. Dar steluța și umbreluța aia, na, nu cred că le făceam, sincer. Nu cred că reușeam. Nu cred că reușeam. Am înțeles că Squid Game ăsta e inspirat după ceva real. Că chiar real. Am văzut la Minți Criminale. Vă recomand să vă uitați pentru că nu vă plictisiți deloc. Și dați și acolo un follow pe TikTok, un subscribe pe YouTube. Da. Hai să vedem ce se mai întâmplă pe aici. Să vedem următoarea probă. Pentru că următoarea probă nu știu care e după asta. Să vedem ce se întâmplă pe aici. Sper să fie o probă ușoară. Cred că e ceva cu X și 0. Sau trebuie să așteptăm să ieșim pe ușa aia. Oare au fi proba aia cu bâtele unde trebuie să vă omorâți între voi, gen? Știu că se ia curentul și pe urmă ne apar niște bâte în mână. Sau nu o fi aia? Ai. Proba aia e. Nu știu mai exact ce trebuie să fac. Trebuie să iau la bătaie pe ăștia. Sau trebuie să ia, să dau și pe aici, pe ăștia pe care îi prind. Uite, bă, mamă, nu pot să mă întorc. Mă omoră, bă. Da, și cred că aici încheiem și videoclipul, cam atât pentru videoclipul ăsta. Dați un like, un subscribe acolo și la revedere!